Mă numesc Horga Emilian și sunt președintele Asociației Silvice Aneș și șeful ocolului Silvic Feldru. Ambele entități fac parte din grupul de acțiune locală Țara Năsăudului, așa, iar în anul 2018, în cadrul strategiei de dezvoltare locală, prin măsura M64A, s-a accesat un proiect denumit Dotarea cu echipamente specifice activității tehnice a ocolului Silvic Feldru. Contractul de finanțare s-a semnat în octombrie 2018 în sumă de 127.768 de lei. Prin achiziționarea acestor echipamente se urmărește îmbunătățirea și eficientizarea activității de administrare și gestionare durabilă a pădurilor și a faunei cinegetice. Echipamentele au fost grupate pe 3 categorii. Prima categorie sunt cele referitoare la măsurarea suprafețelor și la cadastru general. S-au achiziționat atât echipamente de teren pentru măsurarea în teren a suprafețelor, precum și programe și echipamente pentru prelucrarea datelor la birou până la eliberarea sau elaborarea de hărți. Întrucât activitatea unui ocol silvic este legată mereu de suprafețe, determinarea precisă a acestora este foarte importantă. A doua categorie de echipamente se referă la cele care sunt folosite la determinarea elementelor dendrometrice la arbori, și anume determinarea de înălțimi și diametre, precum și programe și echipamente pentru prelucrarea la birou a datelor și elaborarea actelor de punere în valoare cu determinarea volumelor. De fapt, la ocol silvic, activitatea de bază este cea de fond forestier, iar determinarea cât mai precisă a volumelor este foarte, foarte importantă. A treia categorie de echipamente sunt cele referitoare la supravegherea fondului forestier și a faunei cinegetice. În ultima vreme se tot vorbește de tăi ilegale, de sustragere de masă lemnoasă, de acte de braconaj. Supravegherea pădurii cu astfel de echipamente s-a dovedit a fi foarte, foarte eficientă. În general, toate aceste echipamente ne-au îmbunătățit activitatea, ne-au ușurat munca și s-au dovedit a fi foarte eficiente. În ceea ce privește colaborarea cu reprezentanții grupului de acțiune locală Țara Năsăudului, atât pe perioada elaborării proiectului, cât și a implementării lui, cât și după aceea s-a dovedit a fi foarte bună, foarte eficientă, drept pentru care le mulțumim.